Na, ce faci? Mai mâncăm? Mai mâncăm? Mai mâncăm? Hello! Luxandra! Stai mă că ți-o bag în ureche. Hai! Așa! Da, mânjește-te până în creștetul capului. Hai! Ruxandra! Na, bun, așa, ai pus și pe frunte. Îți pui mască, mamă. Face bine la ten. Haide. Cine deschide gura? Gura mare? Gura mare! Stai mă! Ruxandra! Hai, mai un pic, mai un pic! Te dor dinții, știe mama, hai! Din cuția aia te supără, ha! Așa! Și mai un pic, și mai un pic! Și încă un pic, și încă un pic, și încă un pic. Așa. Așa, vezi? Încet, încet cum păpăm noi. Haide. Gura... Oh, stai că am pus unde nu trebuie, mami. Nu acolo trebuie mâncarea. Pe dinăuntru. Gura mare la fetița. A. Bravo. Hop. Te-am păcălit. Te-am păcălit. Te-am păcălit. Hop. Hai. Așa. Vai, ce bune. E bună? Bun. Mai ales ăla de pe frunte, puiule. Așa, mânjește și scaunul.